Salutare toată lumea, sunt Darius, sunt alături de Leo și Ștefan pe niște Speed Builders. Salut, salut, filmăm un clip de Speed Builders, mamă, eu cred că ies din prima. Ce e așa greu? Sper să nu ies din prima. Dacă nu ies din prima sunt... ca să înțelegi, eu sunt paletă la construit. Poate să confirme și băieții. Aici erau ochii? Deja am greșit. Nu știu cine a făcut așa repede. Eu. Dar nu mai știu de aici. Ăla sus, verde. Dar bro, tu l-ai pus prost. Dar tu nu poți zice niciodată nimic bine. Nu Ștefan ies a eu, dar făcut n-am mai făcut bine. perfect, deci. Am 5. 94. A, bă. Dar cine a pus, mă, un bloc alea în centru? Bă, da, lume bună ca să înțelegi, noi suntem ultimii slab la Speed Builders. Mai suntem noi Eu mă 4. descurc bine. Da, eu ies, hai pa. Eu vreau să-l bat pe ăsta. Am și uitat. Vii liber în centru, să știți. Ok. La glas, acolo. Da, da. Bun, eu spun scările. De sus. What? Fac. Hai, Eu n-am făcut nimic, eu ies. Bă, Eu ies. Eu ies, hai pa băieții. Oh! Eu n-am înțeles asta. Succes. Asta e simplu. nu, hai. galben, niciodată. roșu. Eu l-am făcut pe ăsta de 2 ori, perfect. Eu n-am ieșit niciodată, mereu l-am făcut. Hai că ăla nu știe. Bă, eu nu-l văd pe ăla care construiește, nu te cred. Perfect. Bine, mă. Nu ies așa ușor. N-am făcut perfect, dar lasă, nu cred că ies eu. Bă, coaie, cum pula mea să nu-l faci pe ăsta? Ți-am zis. E ușor. Roșu e Tu într-o ești, linie, Leo. galben e într-o linie. Tu ești. Tu le pui random. E roșu într-o linie, galben într-o linie. Mai filmăm unul? După. Gen, mai filmăm, mai facem, mai băgăm un match? Da, Asta mai e grav. băgăm un meci, că ăsta e scurt. Hai, haide băi, Darius. Creeper Madness. O să câștig pentru voi. Hai mă, că-l bas pe ăsta. Bun, ochii cum erau. Știu eu, acolo. Lasă că știu și eu. Aici. Dar să pot să fac mai sigur pe ăsta, Nu nu? știu. Nu. Ridică la Daki. Bine, mă. Hai că nu-l face. GG, Darius! Bine. Bravo, Bun, Darius. bun, bun. Bun, acum mai băgăm unul așa de control, că a fost prea scurt ăsta. Prea șiton și-a luat ăsta. V-ați luat și voi șiton. Bine, hai că încerc să bag și eu. Îmi spui când te-a dat în lobby, Darius. Poți dai M-a return. dat în lobby. Ah, gata. Bă, nu mi-apare Am aia. dat. Hai, adică mai sunt oameni, Darius. Hai. Sunt cu voi? Da, da, da. E cu Nu mine. vă văd pe niciunul. Ah. Auzi că mergem? Nu. Să fix în fața ta.
Eram în pătruca ta. Nici eu nu te vedeam pe tine, Leo. Eu vă vedeam pe amândoi. Ia să vedem. What? E ușor. Asta nu știu. Mă, verde, mă. Hai, mă, nu-mi pune. E simpluț ăsta dacă te miști repede. Ce este mici repede, Ștefane, că e ușor. Eu cred că l-am greșit 100%. Ăsta de lângă mine, Ștefan? Hai că faci bine, pune așa, așa! Nu, ai pus prea înalt, cred. Da. E, las că nu iese oricum. Cred. Cât ai făcut? E full. 100. Eu am 80. Numai tu n-ai făcut perfect. Eu am făcut 90, nu pot să te cred. Toți au făcut perfect. Asta trebuie să spamezi. Clicul. E 5 pe 5 oricum. Ștefan, e bine că de înalt l-am făcut? Ia. Da, e perfect. Nu mai Uite la mine. Mă uit la tine acum. Am rămas cu 61 de blocuri. Nu mai trebuie să mai înalți un bloc. Ba nu! De 5 trebuie. Bă, dar eu nu-l văd pe Leo. Mamă, mai aveam. Mai puțin. Ma, deci de rest. Să-mi zici cât ai făcut, Leo. 81. 86. Bă, dă-mă drept. Oh, ai și tanditul. Bum, șacala. Ăsta nu-mi dă perfect mie. Niciodată. E simplu ăsta. Știu, dar nu-mi dă perfect, nu știu. Hai mă, cum spus de. Nu pot să-l fac pe ăsta. E simplu, Leo, concentrează-te. Trebuie să ții minte gardul ăla, fensul. Nu, iată, nu-mi dă perfect și l-am făcut bine. Nu l-am făcut bine oricum. Dar măcar fac să fie. Ia, Leo. Nu l-am făcut, nu mai știu, dar nu știu să-l fac pe ăsta, serios. Tu ești. Eu? Nu, știu, bă, noi nu trebuia să punem ăsta în margine din stânga de tot. Nu? Din dreapta de tot. Ah, Acum a realizat bă. ce nu-mi ieșea mie. Asta dă o naiba. În colț. E simplă, bă. Și pui iarba oriunde. Dacă e așa... Dar se care face primul, perfect. Dar vezi că trebuie să pui și Hey-Bay-ul să fie poziționat corect. Da, mă. Și iarba o pui în locuri libere. Sper că le-am pus corect. Nu cred că le-am pus corect, man. Eu. Ba, le-ai pus... Nu! Vezi, așa. Ia. Am greșit, da. Le-ai pus corect. Nu le-am pus Ba, nu. Asta de... Iarba mâței. Trebuia puțin mai în stânga. N-ai făcut bine. Iarba mâței. Trebuia în colț la Leo. Dacă tu ești. 90 oricum. Tu ești, cred. Nu, ăsta a făcut prost. Duelul titanilor, ia să vedem. Hai, Sasagero, Sasagero. Wow! Epic! Pe ăsta și eu îl făceam. Și... Leo nu-l face, nu te... Mai trebuie una sus. Ăsta nu-l face.
cred. Încă una sus. Leon. Dar nu trebuie să fii lipit de Așa, așa, și pune alea acolo. Hai, hai. Ai. Easy. Taci că Ah! 30 de... S-a dus naiba. De ce ai avut o șarcă eu, mătii? Cam atât a fost și pentru... Galben. Așa. Ajută-l. Vezi, mă, că e ușor. Negru? Da, mă, da, negru. După aia roșu, după aia negru, după aia galben. N-are Hai, Leo, hai, nu-l că-i face. simplu. Galbenul e în partea aia roșii de... Lasă-mă. Nu-l face, nene. Hai, băi, și în partea asta. Nu-l face. Nu te cred, mâncați și El la oricum, cred. Da, el nu pusese aici. El a pus lâna aici, unde trebuia să fie culoare. Mă joc și eu puțin corne cu Darius mic, după aia mă duc la... Joacă cu Darius. Bă, da, dar pe ăla l-a invitat la ziua ta? Du-te, mă, că ți-l bat acolo în piciorul în el. Cadou. Tu ți-l bat, nu? gata. Cam atât cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like. Până data viitoare, toate cele bune.